Bună ziua și bun găsit o nouă ediție a emisiunii În fața ta. Invitatul de astăzi este politologul Andrei Țăranu. Mulțumim foarte mult că ați venit alături de mine, ca de fiecare dată, colegul Florin Negruțiu. Bun găsit, Florin. Bună ziua. Domnule Țăranu, o să vă propunem să discutăm în această emisiune, să facem o radiografie a momentului în care se află România. În primul rând, din punct de vedere politic. De ce politic? Fiindcă felul în care partidele își așează traiectoria electorală pentru anul viitor, un an cu 4 runde de alegeri, afectează și viața economică și chiar și viața socială. În acest moment, ne uităm la o amenințare în opoziție. Amenințarea unui partid considerat extremist, cât de mare și reală este ea? În primul rând, fără discuții, Partidul Aur este un partid extremist. Are declarații care sunt neconforme cu principii ale drepturilor omului, cu intoleranța, xenofobia și așa mai departe. Deci este un partid extremist din toate punctele de vedere, cum scrie în manualul de științe politice. De altă parte, așa cum am mai spus, cum arată în acest moment Partidul Aur, nu cred că este o amenințare în sine. Pentru că el sigur că atrage o mulțime din nemulțumiții social, politic, cei care sunt lăsați în urmă de schimbările din societatea românească, dar nu are un mesaj foarte clar și nici nu este un partid care să fie, spuneți, ca un fel de alternativă. De altfel, vă aduceți aminte, inclusiv fostul prim-ministru și consilier la rândul domnului Simion, domnul Ponta, spuneți-mi pe cine puneți ministru de finanțe. Aur nu este pentru nimeni un partid alternativă. Este un partid de protest și din acest motiv, sigur că el îi sperie, amenință partidele mainstream, care la rândul lor au mari probleme pe care o să le discutăm imediat. Dar Aur are din nefericire potențial de creștere și îi se construiește și acest potențial de șantaj. Pentru că având un potențial de creștere, întrebarea este de unde atrage electoratul. Iar așa cum vedem, o parte din acest electorat vine în bună măsură dinspre ceea ce numim în mod ciudat în România, dreapta. Adică, vedeți, o parte din electoratul Aur este în diaspora. Un partid care acum 9 ani îl vota pe domnul Iohannis, acum 5 ani, 4 ani în urmă, vota USR-ul la europarlamentare și o parte din acest electorat s-a îndreptat înspre Aur. Asta îți arată că partidele care, repet, se consideră mainstream, se simt amenințate de acest vot de protest. Aș vrea să vă întreb aici un lucru. Faptul că Aur crește în sondaje. Sunt sondaje în care este pe poziția a doua la partide și amenință prima poziție. Are legătură, evident, așa cum remarcați și dumneavoastră, cu creșterea gradului de insatisfacție din societate, cu revolta socială. Dacă avem, să spunem, un 25% procent Aur, înseamnă că lucrurile nu merg bine în România, că oamenii sunt nemulțumiți, că oamenii protestează. Și atunci, de ce să nu aibă acești oameni, un segment important din societate, posibilitatea de a-și trimite un partid la guvernare? Dumneavoastră chiar excludeți posibilitatea ca Aur să ajungă la un moment dat la guvernare într-o anumită formulă politică, pentru că Aur reprezintă niște oameni revoltați din societatea românească. Așa cum arată Partidul Aur în acest moment, mă refer la figurile marcante ale Aur. Mă refer la George Simion, mă refer la domnul Târziu sau la alte figuri, vector secundar de imagine ai Aur.
Nu sunt, cum să spun, nu sunt capabil să, deci, eu știu, să conducă o scară de bloc, dar pe un minister oricare ar fi acesta. Motiv foarte simplu, pentru că astăzi dau o declarație și mâine dau declarația complet opusă, pentru că promit niște măsuri și apoi se încolonează pentru a sprijini altele. În genere, marea majoritate a acțiunilor pe care le fac nu sunt, eu știu, niște continuumuri ideologice. Uitați-vă la lunga perioadă în care au sprijinit direct sau indirect mișcarea legionară, au avut comportamente de, și atitudini pro-legionare, pentru că nu mai departe de acum 4 zile în urmă să îi spună ambasadorului Israelului din România că ei condamnă în mod vehement holocaustul pe care l-au făcut românii în anii 40. Ori asta, repet, în condițiile în care ei au fost negaționiști până de curând, o bună parte dintre ei, și au sprijinit sau în continuare sunt... Ceea ce se arată o schimbare la față, o îngânzire a extremismului pe care îl remarcați dumneavoastră, un aur moderat poate să fie un partener pentru PSD la guvernare? Păi un aur moderat nu ar mai fi aur. Pentru că dacă ar fi moderat, nu ar mai capacita votul de protest. Așa cum observați, în societatea românească ai nevoie de niște supape. Partidele de protest sunt niște supape electorale, sunt niște supape politice. Ori atunci când partidul respectiv se, eu știu, devine mainstream, își pierde această capacitate. Și avem exemplul USR. Deci, dar dumneavoastră spuneți așa, aur este condamnat să rămână în opoziție. Fără discuții. Și de așa cum observați, nimeni nu are foarte multe relații politice cu aur. Chiar și acum sunt 2, sau mă rog, se prezumă că vor fi 2 moțiuni de cenzură, una ridicată de aur, alta ridicată de USR, Forța Dreptei și cine mai fi pe acolo. Dar este necesar, din punctul dumneavoastră de vedere, ca aur să existe pe scena parlamentară? Aici o discuție foarte lungă pe care o purtăm mai degrabă la nivel științific. Părerea mea este că da. Adică, genul, așa cum arată, repet, așa cum arată aur în acest moment, cu personajele și personalitățile din aur, cu o doamnă Șoșoacă care apare intempestiv prin primării și așa mai sigur, departe. Sigur, nu mai este doamna Șoșoacă în nu aur. Nu mai este în aur, de asta și spun. Adică, genul ăsta de personaje au farmecul lor politic, atrag, să spunem, nemulțumirile de moment într-un anumit cadru, dar ele nu sunt foarte periculoase pe termen lung. Pentru că, repet, mișcările astea nu au ideologie. Neavând ideologie, ele nu se pot construi, cum să spun, pe termen lung, mai mult de câțiva ani, maximum 2 ani, nu pot să reziste. Mi-e frică de altceva. Mi-e frică de faptul că, eu știu, vectori importanți de imagine, persoane care au o capacitate cognitivă mai importantă, ar putea să preia acest mesaj. Și să ducă sau să vină din partidele mainstream și să îl ducă înspre extrem. Aici ne uităm la perioada interbelică, când personalități precum Nicolae Iorga au stat în spatele lui Corneliu Zerea Codreanu și până la urmă l-au făcut. În 1924 Corneliu Zerea Codreanu era condamnat pentru omucidere directă, în fața a foarte mulți oameni și până la urmă a fost salvat de marile personalități naționaliste, printre care și Iorga, Octavian Goga și așa mai departe, care au făcut ca acest discurs să devină un discurs mainstream.
Ori asta, aici, dacă vreți, în asta constă pericolul. Ca, eu știu, personalități politice, culturale, figuri importante din societatea românească să preia, să-i spunem, fie aur, așa cum este, fie un curent extrem naționalist și să-l ducă în această zonă pe care noi o numim astăzi liberală sau suveranistă la nivelul vedeți, european. Însă, anul viitor, e o altă ipoteză discutată intens. Vedeți anul viitor un tur 2 al alegerilor prezidențiale între un lider PSD și Simion de la Aur? Nu prea. Dar asta nu înseamnă că nu e posibil. Cine s-ar fi așteptat în 2014 ca doamna Dăncilă să fie contracandidată a domnului Iohannis? E foarte devreme să știm. Mai ales că avem un moment foarte interesant. Dacă undeva în 2014, prin primăvară, deja se conturase destul de clar care va fi harta electorală a României în anul electoral respectiv, astăzi, cu, hai să spunem, cu mai puțin de 10 luni înainte de primul moment alegerilor europarlamentare, harta asta electorală nu e foarte clară. Nu știm care vor fi coalițiile, nu știm care vor fi partidele, în cum se vor poziționa ele și așa mai departe. Cu atât mai puțin candidații pentru președinție, cu atât care mai pot puțin și care, fi niște locomotive. Sigur, și care probabil vor avea alt rol, pentru că una au fost alegerile din 2014, alta vor fi alegerile din 2024, în care, în mod sigur, candidații pentru președinție vor fi și locomotivele pentru alegerile generale. Bun, pentru că am luat-o din opoziție, ne-ați spus că AUR este condamnat să rămână în opoziție și după alegeri. USR, Forța Dreptei și Partidul Mișcarea Populară, din ultimele date, probabil vor forma o coaliție. Vor ajunge la guvernare? Vor ajunge la guvernare? Foarte greu de spus. În ce condiții vor ajunge la guvernare? În ce condiții vor ajunge la guvernare? Asta dacă, eu știu, această guvernare, ne referim la guvernarea coaliției PSD-PNL, va intra într-o criză atât de puternică, probabil prin primăvară, încât votul de reacție la adresa acestui partid se va duce înspre o prezumtivă opoziție pe care o spuneți dumneavoastră. În mod evident, vor trebui să facă o alianță cu unul dintre cele două partide PNL-ul, de la guvernare de acum, probabil, cu PNL-ul. Da. Dar, din nou, noi vorbim acum, așa, mai degrabă teoretic, pentru că nu avem un sondaj care să ne spună câte procente are această prezumtivă coaliție, sau mă rog, alianță, sau ce va fi ea, că va fi alianță electorală, că va fi un singur partid, iar este destul de neclar. Însumate procentele celor trei partide nu ajung la 15%. Exact, de asta vă spun că au nevoie de unul dintre cele două de asta partide aflate doi. La niciodată, guvernare. Niciodată însumarea pur și simplu mecanică, matematică a procentelor nu are legătură cu intenția de vot pentru noua structură. Pentru că noua structură probabil că va avea alt discurs, va avea alt comportament electoral. Credeți că noua structură, dacă vor face o alianță, va avea capacitatea să crească procentele, de obicei, să fie mai mult decât procentele însumate ale celor trei partide? De obicei, dacă apar genul ăsta de construcții, coaliții, au potențial de creștere. Pentru că apar ca un fel de, eu știu, partide de salvare. Adică nu sunt AUR, adică nu sunt extremiști, guvernarea nu ne satisface și iată, în sfârșit, avem și noi cu cine să votăm. Mai ales în anumite perioade, genul ăsta de construcții politice are potențial de creștere. Nu-mi dau seama cât de mult. Vă propun, domnule Țăranu, să luăm o scurtă pauză. Când ne întoarcem, la fel, v-aș propune să discutăm și despre felul în care a evoluat USR
în opoziție, scăzând în procentele preferințelor electoratului, cel puțin după sondajele pe care le avem disponibile. Revenim imediat. Ne-am întors, politologul Andrei Țăranu este invitatul zilei la În fața ta. Domnule Țăranu, vă propuneam înainte de pauză să discutăm despre USR și această traiectorie pe care a avut-o formațiunea asta politică în opoziție, dar scăzând în sondaje. Avem două perioade a USR-ului. Avem o perioadă, să spunem, de naștere, perioada 2016-2020, în care USR-ul a fost o alternativă credibilă, reală, în special la PSD și chiar la PNL. A adunat foarte multe voturi dinspre ceea ce numim dreapta, în ceea ce se numea PNL-ul în momentul respectiv. După 2020, din diverse motive, că a fost pandemie, că nu au știut în momentul respectiv cum să se organizeze, dacă să sprijine direct, adică să intre la guvernare alături de Ludovic Orban sau să-l sprijine din Parlament, ceea ce au făcut, apoi să intre la guvernare imediat după alegeri, asta a condus la o ambiguitate care s-a văzut foarte repede în scorurile electorale. Țineți-vă aminte, la europarlamentare a câștigat 20%, pentru ca la alegerile generale să scadă la jumătate. Ceea ce va arăta că toată această complicată relație din interiorul partidului au făcut să nu mai aibă, să nu mai fie atât de atractiv. Imediat. Mala problemă, după ce au ieșit de la guvernare, a fost că nu au mai știut deloc ce să comunice și ce să facă. În al treilea rând, felul în care au știut să își țină oamenii aproape. A fost un partid, și continuă să fie un partid mai degrabă de clică, așa cum îl numim noi, adică un partid care se construiește la vârf, care nu are aproape deloc legătură cu propriul electorat, sau dacă are legătură cu propriul electorat, asta se face doar mai degrabă prin ordine, prin trimiterea de mesaje, fără să accepte feedback-ul care vine de la propriul electorat, de la, să spunem, grupul care îl susține, de la susținători și membri. De aici, dacă vreți, faptul că, iată, personaje importante precum doamna Chichirău a părăsit partidul acum două zile, tocmai pentru că a început sesiunea parlamentară și acum părăsesc divers, își schimbă partidul. Asta arată că partidul nu mai are forță de atracție și dacă nu va găsi o nouă modalitate rapid, s-ar putea să fie mai degrabă o piatră de moară pentru presupusa coaliției de care vorbeam. Și cu toate astea spuneți că o posibilă coaliție de dreapta sau probabilă coaliție de dreapta are potențial de creștere. Ce ar trebui să facă, dacă ați fi consultantul lor, să spunem, ce ați sfătui să facă pentru a se constitui într-o alternativă la actuala guvernare? În momentul ăsta există două forțe de opoziție. AUR, care are o energie superioară, o vedem cu toții și se vede și în sondaje, și USR, Forța Dreptei, PMP, care băltește undeva la 10%, 15% dacă însumăm procentele. Ce are AUR și nu are această coaliție? Păi, repet, AUR are această aură de partid de protest. Așa cum a avut și USR-ul. În 2016, 17, 18, USR-ul era un partid de protest, era un partid în care chema oamenii în stradă și oamenii ieșeau în stradă. Aduceți-vă aminte când au ieșit din sala Parlamentului și s-au întâlnit cu susținătorii la poarta de jos a Camerii Deputaților. Deci le-ați recomandat să-și găsească acest suflu protestat? Dacă ar mai putea să-l mai găsească, e greu, pentru că în momentul ăsta, având în vedere că protestul este canalizat într-o parte, ei ar trebui să găsească un alt motiv de protest, ceea ce este foarte greu. Și atunci? Imposibil.
Dacă aș fi consilierul lor, iată, un consilier mai degrabă onorific, le-aș spune că ar trebui să își schimbe complet mesajul. Să abandoneze mesajele vechi, astea cu anticorupție, cu justiție, care trec pe la urechile marii majorități și nu mai sunt ascultate, și să se orienteze spre niște mesaje poate populiste la început, dar care să aibă credibilitate. Unele dintre ele pot să fie mult mai clare, eu știu, legate de ceea ce s-a întâmplat la Crevedia. Odată ce l-ar trimite pe fostul șef de la Mediu, care are notorietatea lui, care este cunoscut pentru că știe care este puritatea aerului și care ar trebui să fie acțiunile Berceanu. Ar putea să capaciteze niște oameni. V-ați duce la USR și i-ați întrebat unde e domnule Berceanu în perioada exact, asta? De ce nu e la Crevedia? Exact de ce XYZ nu este în acele momente și asta ar presupune ca o mulțime dintre liderii acestui partid să iasă la suprafață. Vedeți, partidul nu are vector principal de imagine. În România, din nefericire, asta este o boală la democrație din Europa Centrală și de Est. Noi am avut totdeauna partide de lideri. N-am avut partide ideologice în sensul clasic al cuvântului. Ori atunci când nu știi cine e liderul, nu prea bagi în seamă partidul. Ori domnul Barna, respectiv domnul Drulă, nu au aerul că sunt cu adevărat stăpânii acestui partid, nu sunt cei care au flamura în mână și sunt urmați de partidul respectiv. Ori cred că aici ar trebui să își construiască, dacă nu pot clar, foarte repede, un vector principal de imagine, să construiască o multitudine de vectori secundari de imagine care să fie capabil să răspundă foarte repede pe diverse probleme, la diverse momente, mai ales că dumneavoastră și în general presa românească este o presă foarte dinamică. Dacă v-ați uitat la presa de prin, eu știu, Bulgaria sau presa de prin alte țări din Europa Centrală și de Est, e mult mai puțin dinamică decât cea din România. Ori asta face ca tu trebuie să fii tot timpul prezent și să dai mesaje. Oricând lipsești... Haideți să trecem și la cele două partide din coaliția de guvernare. Domnule Țăran, vorbeați despre lider. La PNL cine e lider? În status nascenti, să-i spunem așa. E clar că domnul Ciucă nu este liderul, este liderul formal al partidului, este cureaua de legătură cu PSD-ul și cu PSD-ul de la guvernare, dar e greu de spus cine este în acest moment liderul PNL-ului. Probabil că la un moment dat, nu știu, cu cât mai repede, cu atât mai bine, ar trebui să își impună un nou lider. Un lider care să fie mai degrabă nou decât vechi, un lider care să cunoască partidul și în același timp să fie cunoscut și de societate. Asta e cam greu. Pentru cineva în momentul ăsta, dacă ați fi consultantul PNL, și ar trebui să găsiți un lider care să tragă partidul ăsta în 4 runde de alegeri. Mi-e foarte greu să spun, pentru că nu cunosc atât de bine, eu știu, suprastructura din acest moment a PNL-ului. O parte a plecat cu domnul Orban, altă parte a rămas aici, dar a trecut foarte în spațiile mai degrabă invizibile. Toată lumea s-a așteptat atunci când domnul Helvig a plecat din fruntea SRI-ului să fie noul motor al partidului. Încă nu era foarte bine cunoscut de societate, dar era bine cunoscut în interiorul PNL-ului și bine cunoscut și în relația cu PSD-ul. Toată lumea s-a așteptat ca domnul Helvig foarte repede să-l înlocuiască pe domnul Ciucă și să dea o nouă dinamică acestui partid, când m-ați întrebat de un nume. Faptul că domnul Helvig, mă scuzați, a fost șef la SRI,
reprezintă o problemă? Nu, din punctul meu de vedere... Sau un avantaj? În societatea românească mai degrabă un avantaj, chiar dacă e un avantaj, nu știu cât de real, dar toată lumea este convinsă că deține niște secrete extraordinare și atunci ar putea să facă X, Y, Z. Și atunci s-ar impune mai ușor în partid. S-ar impune mai ușor în partid, dar și în fața coaliției. Dar ar fi votat de oameni? Oamenii ar vota un om care vine din servicii? Păi încă o dată, dacă el e lider de partid, nu trebuie să ia neapărat votul. El trebuie să atragă votul poate pentru dacă partid. Dacă va candida la președinție. Iar ajungem acolo. V-am spus, de fapt, alegerile prezidențiale vor fi ultimele alegeri. Harta electorală din 2024 va fi foarte complicată. Și nu știu de ce. Sigur, pentru că vorbim de un nume și de personalități. Noi ne uităm însă mai mult la partide și la dinamica acestora. Și primele alegeri vor fi alegerile europarlamentare. Alegerile europarlamentare vor, în funcție, sigur, de cum vor fi poziționate în timp și alegerile locale, vor afecta și următoarele cicluri de alegeri. Dar alegerile europarlamentare vor fi, să-i spunem, primul pas. Iar alegerile europarlamentare sunt primele alegeri și, în al doilea rând, sunt alegerile în care este votat partidul. Mm-hmm. După aia nu mai este votat partidul ca atare. Este votat, în cazul alegerilor locale, primarul, președinții de Consiliu Județean, consilierii locali și așa mai departe. Adică oameni vii, clar. Apoi, odată cu alegerile generale, din nou partidul își impune figuri, fețe care sunt acolo, pentru că din nou să ai alegeri strict personalizate la prezidențiale. Doamne Țăranu, luăm o scurtă pauză, ne întoarcem însă imediat, rămâneți alături de noi. Ne-am întors în fața ta continuă, politologul Andrei Țăranu este invitatul zilei de astăzi. Discutam înainte de pauză despre PNL. Relația președintelui Klaus Iohannis cu acest partid pe care l-a condus, cum vi se pare? În momentul ăsta Klaus Iohannis ajută Partidul Național Liberal sau îl ține pe loc? Cred că îl ține pe loc. Eu mă așteptam ca de mai multă vreme, mă așteptam uitându-mă la istoria partidelor din România, să fie o despărțire. O despărțire fie, să-i spunem, politicoasă, fie o despărțire, eu știu, la perdeluță, fie un alt fel de despărțire. Dacă vă aduceți aminte, undeva în 2003, începutul anului 2004, PSD-ul s-a despărțit de Ion Iliescu. În 2012, partidul PDL-ul s-a despărțit de Traian Băsescu. Pentru că la un moment dat, e absolut natural, așa cum se întâmplă și în familii, adolescenții trebuie să plece de acasă. Ori avem o situație mai degrabă de, eu știu, de secolul 21. Pentru prima dată copiii nu vor să plece de acasă. Stau foarte aproape de părinte, atât simbolic evident, de președintele Iohannis și președintele Iohannis va trebuie, cred, nu-mi dau seama, să aibă grijă și de acești copii care nu au în acest moment deloc, nu par a fi deloc interesați de a părăsi casa și de a-și găsi propriul drum, a face o carieră în viață, ci au rămas blocați în acest sindrom. Ajungem la momentul test pe care l-ați remarcat și dumneavoastră, alegerile europarlamentare, unde vedem cel mai fidel cum stă partidul. Sigur. Dacă la alegerile europarlamentare PNL-ul pică pe locul 3 la un scor ridicol, credeți că se va rupe de președintele Klaus Iohannis și de PSD? Mi-e greu să cred că se va mai rupe de PSD, dar probabil că se va rupe de președintele Iohannis. Sau poate chiar președintele Iohannis, excedat, îi va trimite să își rezolve problemele. Pentru că e clar că ei trebuie să își găsească un drum, trebuie să explice, nu?
Hai să luăm altfel. De ce există partidele politice? Un partid politic există, cel puțin în teorie, ca să reprezinte un grup social dedicat. Muncitorii, în cazul socialiștilor, liber profesioniști, în cazul liberalilor și așa mai departe. PNL-ul în acest moment, mai ales după alianța, absorpția PDL-ului, absorpție foarte grea, este un partid care se adresează tuturor. E un partid care se adresează în egală măsură și agricultorilor, și muncitorilor, și IT-știlor, și liber profesioniștilor, și eroilor antreprenori, cum le spunea domnul Câțu, și așa mai departe. Ori, atunci când te adresezi tuturor, ai mari șanse să nu primești voturi de la nimeni, pentru că sunt unii care se adresează țintit unora. Da? PSD-ul, așa cum observați, are un bazin electoral foarte clar. Că mai ciupește din stânga în dreapta, se întâmplă. Dar el domină tot ceea ce înseamnă zona, haideți să-i spunem, de agricultură, orașele mici, funcționărimea mică a orașelor, adică populația dependentă, o populație parohială, se numește în cultura civică, o populație care nu iese din propriul său bazin și care va continua probabil să voteze cu acest partid dacă nu face mișcări bruște, așa cum s-a întâmplat pe vremea lui Dragnea. PNL-ul a avut o scurtă perioadă în care a încercat să se orienteze spre un singur tip de electorat. Nu a reușit, repet, mai ales după ce a făcut această absorpție a PDL-ului și în clipa de față este singurul partid care nu se adresează, repet, se adresează tuturor și nu se adresează nimănui. Este motivul pentru care, cum îi vedeți, ei se adresează românilor. Nu maghiarilor, nu germanilor, deși președintele este german, nu, eu știu, altor minorități sau unor grupuri sociale foarte clare. Pe de altă parte, deși se adresează tuturor românilor, acum, fix în zilele în care discutăm, ei brusc au căpătat mare pasiune pentru antreprenori și încearcă să le deși le vor crește venituri. Taxele. Deși le vor crește taxele. Adică, aici ai, cum să spun, un sindrom frenic, ca să nu intru în amănunte psihiatrice, când ai o dedublare de personalitate și clar că trebuie să își găsească mesajul și, repet, electoratul. Pentru că ei au rămas, și asta datorită PDL-ului, în special și, de fapt, a fostului PD, în ideea că sunt un partid de primari și că zonele locale le vor păstra și le vor ține electoratul fidel. Ori societatea este în continuă schimbare și generațională. Cine vota acum 10-20 de ani în Cluj nu va mai vota acum pentru că prețurile sunt mari, înghesuiala pe străzi este mare, lucrurile nu sunt atât de grozave cum încearcă să prezinte propaganda de partid. Și ați văzut, acum 3-4 ani în urmă, la alegerile locale, zone care păreau, Brașovul, de exemplu, Timișoara, zone care păreau fiefuri ale PNL-ului, în care PNL-ul zburda, au fost pierdute dintr-o răsuflare în fața USR-ului. Asta e marea problemă a PNL-ului, când spuneați cum USR-ul ar putea, dacă ar avea inteligența politică, să încerce să preia electoratul PNL-ului. E un electorat care își dorește, de fapt, să fie preluat de cineva. Dar, prin diverse motive, nimeni nu îl dorește pe acest electorat. Domnule Țăran, să trecem, pentru că ne apropiem de ultima parte a discuției noastre, și la PSD. PSD a revenit după epoca Dragnea. E acum principalul partid de la guvernare, conduce guvernul, decide măsurile, decideam măsurile și când nu aveau premierul de foarte multe ori. Va continua această creștere, Partidul Social Democrat? Nu, nu cred că va continua, dar asta nu înseamnă că va scădea neapărat foarte mult. Adică, că vă uitați, PSD-ul este în bazin electoral. Maximul pe care l-a atins, frate, PSD-ul a fost 36%. Acum este undeva la 32-33%. Deci este în propriul balon. Nu are nici mai mult, nici mai puțin.
Ori nu cred că se va duce foarte sus, pentru că, deși nu-mi place cuvântul, nu poate, eu știu, lua voturi din alte părți. Nu poate lua voturi, așa cum crede lumea, foarte multe de la AUR. Deși ei și-ar dori să canibalizeze AUR și vedeți că există vectori secundari de imagine care au destul de mult retorică din zona extremistă. Dar așa cum e construit PSD-ul, așa cum s-a construit el în timp, nu prea poate să se ducă foarte mult în alte zone decât dacă și-ar pierde, să spunem, credibilitatea, lucru pe care domnul Ciolacu clar nu o va face în grupul socialiștilor și democraților europeni. Dar nu se poate duce nici mult în jos. Nu. În ciuda faptului că guvernează peste o tragedie de țară. Săptămâna și tragedia. Zilele groaze. Zilele. Crevedia. Creșterea taxelor. 2 mai. De ce, în ciuda acestor lucruri, electoratul PSD nu părăsește partidul? V-ați întrebat vreodată? M-am întrebat des. Pare destul de simplu, pentru că electoratul PSD-ului, cum spuneam, este parohial, este dependent practic de partid. Dar el nu vede știrile? Bă, da, sau vede, nu resimte insecuritatea asta vede din societate? Vede știrile, dar electoratul PSD-ului, de exemplu, foarte rar ajunge la 2 mai. Adică problema, eu știu, căilor de acces dinspre Vama Veche și 2 mai nu este neapărat în interesul celor care votează PSD-ul din orașele mici. Sigur, dar trește în Crevedia, pentru că primarul din Crevedia sigur, a fost ales da, de electoratul primul PSD. Lucru, aproape instantaneu, PSD-ul l-a expulzat pe respectivul primar. Da? Mm-hmm. Cum și pe primarul de la Caracal probabil i-a dat telefon și i-a spus să se suspende. Adică ei știu să facă damage control. Și din cauza asta încearcă să spun, domnule, sunt niște cazuri locale, sunt niște probleme gestionate prost, dar nu partidul face chestiile astea. În al doilea rând, repet, electoratul PSD-ului este un electorat care, repet, e stabil pentru că e dependent. Ei au o pensie mică, dar au o pensie. Și schimb, se gândesc uitați, cu spaimă. O altă tragedie și vă întrerup, un alt caz revoltător în care credeți că au făcut damage control eficient, cea cu Azilele Groaze. Și mai ales scandalul inițial în care era implicată și doamna Firea. Eu știu dacă... Aia e o problemă care vizează electoratul PSD. Noi nu uităm la cifre, ca și dumneavoastră. În epoca respectivă a ieșit un sondaj tot de la curs în care PSD-ul avea 30%. În zilele trecute a ieșit același un sondaj care se face lunar și are 32%. Deci nu a fost foarte tare afectat. Sigur că grupul din jurul domnului Ciolacu a fost, hai să spunem, foarte fericit că în felul ăsta au putut să scape de o potențială problemă în următoarele alegeri și mai ales la alegerile locale. Și în felul ăsta, dacă n-au făcut damage control local, adică în zona voluntară, au făcut damage control în interiorul partidului, înainte chiar de a se întâmpla marea problemă. Ai zice că Marcel Ciolacu a luat decizia corectă să o tragă pe bară pe Gabriela Firea, pentru că în sondaje partidul a crescut. Îl vedeți pe Marcel Ciolacu să ajungă președintele României? Nu. Pot să, știți cum e, no comment. Din nou, mi este foarte greu în acest moment, cu mai bine de un an înainte, să spun acest lucru. Cred însă că dacă domnul Ciolacu ar fi rațional și ar înțelege, și cred că înțelege foarte bine politica românească, ar prefera să rămână prim-ministru.
și președinte al PSD-ului. Ca președinte al PSD-ului și prim-ministru are mult mai multă putere decât un președinte care în anumite situații pur și simplu este parcat la Cotroceni. Gândiți-vă că el este acum președintele celei mai mari partide din România, primul ministru al României, adică are toate resursele României pe mână. Ajunge la Cotroceni și cel mult poate să sfătuiască partidul, dacă îl mai ascultă, și poate să negocieze o dată sau de două ori cine va fi prim-ministru din partea următoarei coaliției. Spuneți că domnul Ciolacu a ajuns în culmea puterii lui politice. Fără discuții. Adică un prim-ministru are, repet, mult mai multă putere. Așa cum e construită Constituția României. Nu avem un sistem prezidențial. Avem un sistem semiprezidențial cu accente semiparlamentare. Deci jocul parlamentar și guvernamental poate să-l pună foarte des în șah pe președinte și, cum se întâmplă, președintele nici nu are ce să facă. Ori, asta de ce ar da, să-i spunem, o cioară grasă din mână pentru o vrabie slabă de pe gard? Domnule Țăran, în ultima pauză a discuției noastre de astăzi, revenim imediat. Ne-am întors, ultima parte a discuției de astăzi, politologul Andrei Țăranu este invitatul zilei. Domnule Țăranu, iarăși o dezbatere lungă, fără însă niște soluții concrete în societatea românească. Pensii speciale, reforma salarizării unice, sunt chestiuni pe care e limpede dacă România nu le face, mergem, ne târâm și ne cresc dobânzile la împrumuturile pe care trebuie să le luăm ca să plătim. Vor fi rezolvate astfel de probleme vreodată? Vreodată, asta e o întrebare foarte serioasă. Ele nu vor fi rezolvate acum. Din nefericire, deși presiunea externă este foarte mare și presiunea internă este în egală măsură foarte mare împotriva multor din aceste reforme. Statul român este un stat paradoxal, dacă vreți. Adică, pe de o parte, este un stat cu o birocrație enormă și de asta folosesc cuvântul birocrație, pentru că de obicei se spune bugetarii. Hai să fim serioși, avem zone în spitale și în spitale tot bugetare sunt, în care nu găsești medici, nu găsești asistente, ai școli în care sunt profesori care nu sunt titularizați cu deceniile, în timp ce structura birocratică, mai ales birocrația locală, este înfloritoare. Ei, această birocrație este, de fapt, motorul politic a partidului de care vorbeam înainte de pauză, adică a PSD-ului, în bună măsură și a PNL-ului. Ori cele două partide ar face un gest sinucigaș să își alieneze acest motor, această structură a partidului. Așa că probabil vor face niște, puneți ghilimele de rigoare, niște reforme de suprafață, fără să vizeze vreodată fondul. Reforma fundamentală în România, eu mi-o asum, totdeauna am spus-o, ar trebui să fie trecerea sau revenirea la impozitul progresiv și nu impozitul pe salarii, impozitul pe venit, care să echilibreze și să conducă la echitate reală în societate. Toate aceste, cum vă spun, că de fapt pui impozit progresiv doar pe niște pensii, dar în timpul ăsta păstrezi taxa unică alături de multe alte taxe care împovărează munca, conduce la mult mai multe inechități decât ar trebui să fie în mod real. De asta, așa cum cel puțin s-a exprimat, nu știm, nici măcar nu am văzut propunerile reale de reformă, toate aceste reforme par mai degrabă niște paliative, astfel încât să mulțumească cât de cât Comisia Europeană. Mulțumim foarte mult pentru discuția de astăzi, mulțumesc și ție, Florin. Doamnelor, domnilor, ne revedem!